Ne pregătim să intrăm în cetate. Aici se fac două portice mici, iar aici este poarta principală pe care acum intră mașinile și vom intra și noi. Să vedem. Și intrăm în orașul din cetate, în orașul de sus. Orașul de sus. Iată, suntem în spatele zidurilor de acum. Orașul de sus ne întâmpină cu o biserică. Este biserica... Ce biserică este asta? Sfântului Anarghiroi Eptapirgăiu. Da. Și iată, deci în spatele zidurilor avem tot felul de căsuțe, de... Acum aici restaurante. Hai să vedem, hai să-l cutreierăm și pe acesta, să vedem ce găsim. Uite, deschis la biserică. Bun, ne aflăm în orașul de sus, cunoscut și sub numele de Castelul din Salonic sau Heptapirgion, care înseamnă cele 7 turnuri. Este plasat pe un deal care este deasupra orașului vechi. Orașul vechi se numește Anopoli. A fost construit pe vechiul loc al Acropolisului, construit de Casandru în 316 înaintea erei noastre. Zidurile pe care le vedem datează din secolul al IV-lea de după Hristos, când împăratul bizantin Teodosius I a fortificat întregul oraș. Mai multe clădiri și turnuri au fost construite în perioada aceea, până când a fost cucerit de otomani în 1430. Câțiva ani mai târziu, adică în 1444, castelul a fost renovat și clădirile vechi au fost distruse. Au fost construite și mai multe turnuri, astfel că s-a ajuns la 10 turnuri în total. În continuare și-a păstrat numele de Heptapirgion, deci orașul celor 7 turnuri, sau castelul celor 7 turnuri. Până în 1890, castelul a fost sediul garnizoanelor, iar ulterior s-a transformat în închisoare până în 1989. A suferit, bineînțeles, la rândul lui, ca și celelalte structuri ale orașului, diverse probleme a avut de-a lungul timpului cu tremurele ce au avut loc pe zona asta, Salonic. Iar noi acum putem vedea ce a mai rămas din vechea cetate, din vechiul castel, cu zidurile acestea pe care le filmăm chiar acum. Groase, puternice, de-aia au dăinuit până în zilele noastre. Hai să intrăm în cetate iarăși. Că am intrat și am ieșit și acum intrăm și ieșim. Și ieșim și iarăși intrăm. Și aici în stânga, ia uite-te în stânga, e super frumos. Ia uite ce frumos se vede. Se vede totul. Marea Egee. Zidurile astea de 3-4 metri grosime, 10 metri înălțime. Jesus. Viața la cetate, cu Alin și Oana.
Haideți în noul nostru crib. Haideți. Haideți în noul nostru crib. Cu Alin și Oana. Asta e pusă în siguranță superb. Gata, și acum ieșim din noul nostru crib. Haideți, să ieșim. Din noul nostru crib, cu Alin și Oana. Ai grijă. Dar nu te piedici. Te-ai împiedicat? Da! Nu! Poate. Ai grijă. Că e pietre. E pietre în apă, apa e sărata aia pisică acolo. Ce băi iubițicu acolo? Ce băi iubițicu acolo? Bă, păzește tate? Ce faci, mă, păzește tate? Ce faci, mă? Păzește tate? Păzește tate? Ce bă, mă, cu lăbățele alea acolo? Frumusețe! Nu mă păzește tate. Străjerul cetății. Pa, pa! Direct din colțul Acropolei, live, pentru dumneavoastră. Uite și colțul. Râde și ciobdăvală spartă. Ei, ce râd, mă, ciobdăvală spartă? Ce râzi? Hai să mergem. Mai zice tu nimic, nu mai comenta. Din Salonic, nu mai zice tu nimic. Vezi, e o ribă excelentă. toate măslinele sunt la tine. Cum era melodia? În Salonic numai măsline, iar toate cheile sunt la tine. Am că și-o cânta Asia. Adevărat. Garsoniera ta e ca așa cum e în America, unde un vis uneori se împlinește în dor. Chiar pe acolo trebuie să o luăm. Prin portic. Continuă, doamnă. Chiar te simți ca încetat aici. Chiar te simți ca încetat. Vezi cum sunt făcute căsuțele astea la baza podului, la baza zidurilor. Castelului. La baza podului. Podului zidului podului. Uite și tu cum sunt făcute. Dar oare ăștia au autorizație de construcție pentru casele astea? O întrebare excelentă. Hai să le batem la ușă să-i întrebăm. E interesant, oricum, e foarte interesant cum sunt construite așa și bine, să vede că sunt improvizate, uite și pe aici. Uite și tu. Da, nu știu. Practic un monument istoric, la baza unui monument istoric. Da, pare sărăcie pe aici, pare un cartier relativ abandonat. Dar uite, tot la baza, am trecut și în altă parte a zidului, vezi? Acum suntem... Am intrat prin portalul ăla, nu l-ai filmat, nu? Am intrat prin portal și am traversat pe partea cealaltă, pe partea exterioară a zidului. Pare destul de... Sunt și case care arată mai ok și se vede că sunt locuite, dar sunt și case distruse de timp. De părănături. Ia uite, uite. De părănături. Rodi! Dar nu se făcute fix la baza la baza zidului. Ca se făcute, practic, să folosesc de zidul ăsta ca un perete din casa lor. Cred că așa e.
Cred că aici sunt oameni săraci care n-au avut bani și au făcut în timp. Uite, aici se blochează. Și-au făcut viața. Da, și-au făcut, și-au construit improvizat cumva. Uite și ce-i căzut acoperișul. Asta e căzut ăsta. Aici în schimb nu e. Interesant cartierul ăsta. Eyes without a face. Hai mă, că nu mai minte și versurile. Limba, limba în gură. Eyes without a face. Uite ce o biserică. Biserica Sfântului Vasile. Ia uite. Biserica Sfântului Vasile. Vine să vedem. Eyes without a face. Haide să vezi biserica și pe urmă să mergem spre mâncare. Să mergem să mâncăm. Uite biciclete pe terasă. Mișto aici, panorama asta foarte frumoasă. Panorama asta foarte frumoasă. Foarte frumoasă. Excelent. Excelent. Eyes without a face. Eyes without a face. Embrace. Eyes without... Uite-te mă la mine. Ei, alu! Mi-e frică să mă uit. Este un sport extrem să cobori în papuci pe pietrele astea. E sport extrem? Da. Da, papucii ăștia și-au făcut treaba. Și-au făcut treaba. Vine și motoreta. Coborâm din orașul de sus și n-au lift și ei. Ce pana mea. Și alunecă? Hai să ne ducem pe lângă. Hai să mergem pe aici ușor. Mamă, miroase musakiki. Miroase musakiki. Musakiki de... Frigărui de pui pe grătar, mirosea musaca. Na. Războiul gusturilor și mirosurilor. Este un mozaic super fin. Acesta e un lăcaș foarte vechi. E o reminiscență, de fapt, a unui lăcaș mai vechi. Destul de bine ascuns pe dealurile orașului de sus. Cum e apa? Se numește Latomu Monastery sau Biserica lui Osios David. Aceasta de aici fiind, cu freșcele datând din secolul al XII-lea. Voiam să mai adaug că mozaicul acela minunat din interior, cel reprezentat pe Iisus Hristos și cele 4 râuri, a fost finalizat, sau mă rog, datează de la sfârșitul secolului al V-lea după Hristos, deci foarte vechi, și a fost redescoperit de-abia în 1920, după ce biserica a fost
să zicem, reabilitată cumva, pentru că după cucerirea otomană ea a devenit moschee și ulterior a fost iarăși convertită către creștinism. N-am luat-o bine? Nu știu, încolo trebuie să mergem cumva în stânga. În stânga, pe acolo. Scările încolo, Da. Hai. Thank you. Ok. Da. Interesant lăcașul ăla. Și foarte interesant mozaicul. Și era, n-ai intrat să vezi, erau bucățele extrem de mici de piatră. Extrem de mici, foarte fine. Nici nu-ți dai seama că e mozaic. Dacă nu te uitai. Pe aici trebuie să o luăm? Hai. Și e drum pe aici sau cum? Aici pare închis. Nu e drum. Ne-am rătăcit, băstărdeți. N-a luat bine, logic. Ne aflăm în interiorul mănăstirii Vlatadon din Salonic, care este localizată în partea de nord a orașului Anopoli, foarte aproape de zidurile castelului. Este singura mănăstire datând din epoca bizantină. Are și o grădină zoologică, are și o grădiniță de păuni. Singura mănăstire, după cum spuneam, care mai datează din epoca bizantină. Construită undeva în secolul XIV și a fost dedicată lui Iisus Hristos. În timpul ocupării otomane, mănăstirea era numită Tsaus, pentru că venea de la numele lui Tsaus Bey, ofițer turc, care avea rezidența chiar în spatele zidurilor cetății aici și de multe ori venea în mănăstirea asta să se plimbe și să admire această priveliște, panoramă minunată.